Contractele Split Gold combină o licență și un contract Gold Split. Acest ghid vă arată cum să cumpărați contractele Split Gold. Vizitați defiu.com. În colțul din dreapta sus, dați click pe butonul Conectare și autorizați-vă. Tabloul de bord Gold Split se va deschide automat. Derulând în jos, veți vedea lista pachetelor disponibile de cumpărat. Alegeți pachetul care vi se potrivește și dați click pe Cumpărare. Se va deschide o fereastră unde vi se oferă să alegeți metoda de plată. Plata este disponibilă doar cu Ultima. După ce alegeți tokenul Ultima, bifați căsuța pentru a confirma acordul cu termenii și dați click pe Cumpărare. În fereastra deschisă, vi se va indica suma de plată în Ultima și adresa portofelului unde trebuie trimisă suma specificată. Adresa va fi disponibilă și sub formă de cod QR pentru trimitere de pe aplicația mobilă. Pentru plată, trimiteți suma necesară către portofelul specificat. Vă rugăm să trimiteți suma văzută pe ecran. Așteptați notificarea plății. Gata! Ați cumpărat contractul Gold Split. Mergeți la pagina Contractele mele. Vei vedea contractul plătit. Descărcați factura cu informații de plată după numărul comenzii. După cumpărare, valorile în widgetul Gold Split License se actualizează. Pentru întrebări, contactați asistența și vom ajuta. Vă dorim succes!